V-am regăsit la un nou episod din Roblox. Astăzi o să jucăm Ohio. Așa se numește minigame Ohio. Sau vreți să facem un lobby? Hai că facem un lobby. Să facem hai să facem pe asta. Să-l terminăm. Hai să facem să-l rămânăm. Hai să mergem în carcă. Uita. Nu am putut. Asta n-a știut-o. Ne punem pe aici, ne ajungem aici hotel. Nu-mi place, nu-mi place. De ce să mișcă? Nu-mi place să se miște. Nu, m-am făcut o dată asta, dar n-am avut canal de YouTube și am căzut de multe ori la asta. Fiți pregătiți! Să dau ore aici. V-am zis că o să dau rage. Hop. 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 Nu, treci cum ai fost. Așa. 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 Aoleu, s-a schimbat aici. De aici vedeam foarte mult aici. Uite așa. Uite cum se dă aici. Cum l-a trecut? Urcă sus, urcă sus, urcă sus. Sus de tot până la Dumnezeu urcă. Asta? Moartă. Nu e primul. Nici. Urchița asta mie. Nu sunt pare mea. Nu exact. Nu sunt că... N-am bătut loc. Ok. Mamă, dar e cam mare. Nu știu dacă e cam mare, dacă e cam mare. E cam mare. O să fac așa. Hop, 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 hop. Mamă, ce joc. Ce era aia roșie? Nu-mi place asta. Nu-mi place să văd. Oh, no. Hop. Hop. Și cu... Hop. Hop. Și... Hop. Uite. Mergem, cartul merge. Hop. Nu știm ce ne așteptăm. Oh, no. Oh, no. Oh, no. De ce?
trecut. Oh, biela vieții. Nu-mi place biela vieții. Gata. Că super că ai activat. Dacă o activ... Așa. Am căzut. Mamă. Aoleu. Nu. Nu-i frică. Hop. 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 Nu zic că-l fac din prima. Hop. O fac din prima, bă. Din prima. Nu l-am făcut din prima. Ce bună-s, bă. Uite ce bună-s, mor la ultima. Hop. Trecem în gura noastră. Hai că ăsta e. N-ați auzit nimic. Zicem pe porcile raiului. Acum am înțeles. Mă băte joc de mane, de domnea mea. Și trecut, easy a fost, easy, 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 sar, ziceam la mine și da, what nu. A venit forța din mama. Am filmat deja 9 minute. Sunt prea grașe. Vin nici aici și mi s-a repetat tot procesul.
Mamă, ce viteză avem! E foarte viteză! O lavă! Easy. Ce ăla roșu? E cumva un dragor. Mie un dragor. Dragorul morții! Bă, trebuie să intru în gura lui. Ia să ce are în gură. Bă, m-am mâncat! Nu îmi place tofuganul ăsta, nu! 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 A murit. Și așa se alunecă. Și așa spigă. Așa se face. De ce trebuie să calc pe creiere ca să alunec? În gura la urâtul ăsta. Ai mâncat oameni. Ai mâncat oameni. Da, nu ți-a fost. Nu ți-a fost oameni de ăștia. Mai vrei și pe mine. Trecut. De ce droga nu are gheață? Îmi trebuie și pe prieten. De ce are gheață? Gheață în dragon. Care dragon nu scupă foc? Trecut. Asta e mâncare. Nu-mi bag joc. Ce nu fac acolo? N-am atins. Unde am căzut? N-am dat, dar bine, urc pe o scară de 1 kilometru. Deci, 20 de metri. Abia urcat 10 metri, 15 metri, că puțin și 20 de metri. Și acum, de ce trebuie să urcăm înapoi castel? Nu, din nou. Uite, zbor! Uite să are. A repetat, a reparat. E bine că unde am dat-o. Da. Acum am ieșit. De ce trebuie să mergem atâta? Nu-mi place să merg atâta. Vreau speed, vreau ceva, vreau să mă merg mai rapid. Aproape termin, mai am puțin. Cred că e terminat. Da. Am terminat. Și ăsta și ăsta. Leu, stai pe ăla de Dumnezeu și înapoi. Vreau verde, eu sunt verde.
Vreau să văd o dată. Fric. Știi cum mai treci? Easy. Da, n-ai înțeles. Și cam atât. Și cum e persoadele ăsta. Ne auzim pe data viitoare. Pa și pa.